Salutare tuturor, bine ați venit la un nou episod. De data asta vreau să vă arăt un meci super. Aici, cred că aici, da. Bătălia asta, mamă, ce șmecher a fost și intens. Băiatul a plâns, a văzut level 6, a zis să mor și chiar așa a fost. Dar eu am învățat ceva. Dacă aveți doar level, dacă dați doar o coloană și el vă dă 0 și se termină timpul, câștigați golce. Hop, am dat cu săduțele. La turnul ăla e jos. A plus el Baby Dragon, dar degeaba. Puteți spuneți că dacă nu se panicat un pic și nu prea mai știu ce să facă. Și da, hai să dăm cu orpatul să nu vă plictisim. Așa cu chestii treschi. Da. Gigantul e cum asta, o dau cu săgetile. Gigantul mare. Un prințul, dar nu degeaba. Un minion, dar degeaba. Un valkyrie, dar degeaba. Da. Bun, am revenit și acum vom da battle. Mă bag cu un de level 5. Muhahaha. Are ăla. O, așa, prințule. Folosesc săgețile, fiindcă n-am răzdat pe toate trei, acum am activit King Tower. Oricum. Valkyrie. Încă să ocupa bine contra Bomb Tower. Fac. Și am dat jos Bomb Tower-ul și minionii. Cam arată extrem de mult. Canon. A murit și Valkyria. Acum noi o spunem un mini P.E.K.K.A. Cel mai de mult și cel mai de să filme și de un meci de joc. De asta. Fac P.E.K.K.A. încă una. Bravo P.E.K.K.A. Stai că la arma noastră și consum și pun eu gigantul. Hai să-l așteptăm să pună. Bun, pun asta. Și cum activ pe aici. Da, o să dea el puțin. Da, cu Valkyrie. Pe vecine. Mamă, n-ai singur că bine n-ai și ăla, dar nu care. Că n-ai singur că bine. Am murit-o. Încă puțin. Așa. Am pus Valkyrie ca prostul. Aoleu, ce sunt. Valkyrie omoară. Și Papa Tower. L-am bătut. Normal că îl bat. Și strategia v-am zis. Strategia ca de mii. Acea strategie ca de mii de ani. Abia știu să am... Mamă, bă! Voi observați că de-abia am nevoie de puțin XP și fac level up. Da, bun. Deci cam cu acest episod. De fapt vom mai da o bătălie în acest episod. Și da, hai să vedem ce reușim să facem. Să începe cu acea căsiță. În mod clasic, zic eu. În mod clasic să încep. Nici 3 mana, pana mea. Da, nici turnul n-am dat jos, nici gigantul ăla nu dă. Haideți. Pac! Și cum s-au dus. Sniper, cred că de 6 tot. Încă trebuie să dai level 7. Chiar el rapid. Asta are Valkyrie de level 5.
Păi ce să mai zic? Vlag. Canon. Minion. Mă lasă el la... Mă lasă el puțin viață pe cum și nu dispar. Care? Și cred că o să mă bată. În care chestia aia nerelevantă. Care nu utiliza care patru. Oh my gosh! O, nu orice, dar... Fuck! N-ai pus că spuța și nu mai are mana. Dacă el ar trebui să aibă practic cât mana. Da, bă, cam și picioarele Valkyrie. Pași minuni. Că mi dau destul de mult damage. Damage. Are you fucking little man? Print. Canon. Giant of League of Giant. Liga de Gigant. Knightul, pădăr de spus. Damage. Damage. Nu cum să zice damage sau damage. Eu zic damage. Cred că așa. Damage. Grămare de fani audio zicând damage. Da, asta m-a bătut. Cam după acest. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like. Eu am fost Andrei și la revedere. Stai. Nu vom zicem că la revedere, fiindcă trebuie să ies din Cluj, ne apucam să poate. Și vom intra în clanul. Hai. Tu. Ești full? E full. Glumești. Nu. Cu liderul. De ce nu mai avem? Și ultimul mă miră. Ultimul are și la 1000 de trofee. Minion Sword pe bune. Îți place Minion Sword. Da. Hai să intrăm în... nu știu. Ăsta. Da, cam jur că acest episod, dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like. Eu am fost Andrei și la revedere!